te-am spălat pentru botez, ți-am dat o credință dreaptă, dăruindu-ți Sfântul Crez. Dar tu fugi mereu de mine, să mă cauți niciun gând. Și eu mă tot uit la tine și mă întreb, până când? În zadar vorbești de mine, în zadar mă zugrăvești, în zadar îndemn pe alții, în zadar te ostenești. Dacă nu vorbești cu mine în cămară, în rugăciune, totul e ca pleava în aer, totul e deșertăciune. Ce te tem să stai de vorbă? Crezi că am să-ți cer ceva? Știi tu slava mea din ceruri, știi tu bogăția mea? N-am nevoie de la tine nici măcar un vârf de ac. Nu sunt toate ale mele? Oare nu chiar eu le fac? Te aștept la rugăciune să te îndestulezi cu har. Astfel totul e degeaba, astfel totul e în zadar. Pune mâna și te roagă, fugi de tot ce n-are rost și am să-ți arăt în ceruri locuri unde tu n-ai fost.